Piața Victoriei cu Ioana N. Dogioiu la Europa FM. Bună seara, bine v-am găsit în Piața Victoriei. Scenariul de coșmar de la granița României s-a întâmplat. Vladimir Putin a invadat Ucraina pe scară largă. Kievul este în acest moment sub atac, oameni nevinovați suferă. Ce urmează pentru ei și pentru noi, pentru restul Europei și a lumii, vom încerca să deslușim în această seară în Piața Victoriei împreună cu cei doi invitați ai mei. Pentru început, conferențiar universitar Armand Goșu, un expert în spațiul ex-sovietic, și mai apoi domnul Harry Bucur-Marcu, expert în politici de apărare. Bună seara, Armand Goșu, mulțumesc pentru prezența în Piața Victoriei. Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Armand Goșu, ceea ce vedem acum este cumva dincolo de imaginabil, într-o lume nu numai democratică, ci rațională. O țară pașnică, fără nicio intenție ofensivă, e atacată cu maximă violență și intensitate, într-un blitzkrieg feroce de un adversar care nu are nicio explicație sustenabilă și care în plus plătește el însuși un preț imens pentru acest atac. De ce, Armand Goșu? De ce face Putin acest lucru? Putin pretinde că Ucraina este o amenințare la securitatea Federației Ruse. Ori fiind o amenințare la securitatea Federației Ruse, și explică el, e un discurs destul de lung pe care l-a citit dimineața la ora 6 a fost discutat, dar el știm că a fost înregistrat luni, în aceea zi în care a avut loc și hotărârea de recunoaștere a independenței Donetsk, Republicii Separatiste Donetsk și Lugan, și în seara zilei de fetie, dacă mă simt, s-a și semnat, s-au semnat decretele de recunoaștere a independenței. Putin spune, domnule, vina e a Occidentului și a Ucrainei. Ucrainienii sunt vinovați pentru că n-au vrut să negocieze conform acordurilor de la Minsk, iar occidentalii sunt vinovați pentru că nu ne-au respectat și s-au extins, deși nu au spus niciun centimetru, nu se va mișca spre NATO, uite că au făcut-o. Deci noi avem probleme cu securitatea. Asta este propagandistic, sigur. Sigur. Sigur că da, dar mi-aș rău să spun care e... Da, încercăm să găsesc o explicație reală, explicația de fond pentru care te implici într-o asemenea, până la urmă, aventură, inclusiv pentru propria țară. Explicația reală este că el vrea să practic vorba de desfințarea Ucrainei. Eu cred, am crezut întotdeauna, urmărindu-l pe Putin vreme de 20 și ceva de ani, de când era un prim-ministru, văzându-l chiar de foarte aproape, de la câțiva metri, am urmărit declarațiile lui. Și eu continui să fiu de părere că e important să urmărești ce declară liderul respectiv. Sigur. Ori, prin declarațiile pe care le-a făcut, sigur, e și multă minciună și multă propagandă, dar pe același timp vezi și o linie roșie. Iar linia roșie, dacă luați articolul lui de anul trecut, din iulie, discursul lui de luni după ședința Consiliului Federației de la recunoaștere, spune că Ucraina nu există, Ucraina e o invenție a lui Lenin, deci este un non-stat, trebuie să dispară, asta e concluzia, iar poporul ucrainian nu există, sunt niște ruși care spun din greșeală, i-a păcălit cineva ucrainieni. Deci nu există nici poporul ucrainian. Concluzia se impune, Ucraina ca statalitate, ca tip de stat care există astăzi, nu e viabilă din punct de vedere al Moscovei. Iar el, la sfârșitul articolului din vara trecută, el spune că Ucraina este anti-Rusia și că o Ucraina anti-Rusia nu poate să existe și că Ucraina este ținută prizonieră de elita politică de la Kiev și sugerează că după îndepărtarea acestei elite, o Ucraina care e orientată spre Moscova poate să existe. Deci el asta vrea Putin, să creeze o Ucraina pro-Moscova, pro-est, care să rămână în Ruski Mir, în spațiul lui de influență. Deci să-i păstreze statalitatea totuși Ucrainei, dar în sfera lui de influență. Bun, dacă e așa cum spui, înseamnă că asta e tot? Ucraina? Republica Moldova, de exemplu, poate răsufla ușurată? Nu, niciuna, nici o fostă Republică Sovietică nu mai poate răsufla ușurată. Atenție și cu declarațiile lui Putin, de pildă, el spunea că nu intră în planurile lui, nu intră ocuparea teritoriilor ucrainiene, dar în alte declarații spune că Ucraina nu există.
Deci iar e destul de dificil de citit, trebuie o dialectică specială. Și iar spune că nu vom impune nimănui nimic prin forță. Cum adică nu impui nimănui nimic prin forță când tu vorbești de schimbarea puterii de la Kiev, pe care o faci prin violență, că ai trimis soldați să schimbe puterea de acolo, nu? Kievul mâine probabil în apropierea lui o să-și facă apariția avangarda trupelor ruse. Deci ce ne putem aștepta după ce e foarte probabil să cadă Kievul? După ce? Acum depinde, cel mai mult depinde de cât va dura această luptă. Dacă armatele rusești reușesc să pună mâna pe centrele, pe principalele obiective politice din capitala Kiev, adică Parlament, Prezidenție, sediul Guvernului, în 48 de ore, asta e o victorie, dar în același timp, atenție, rușii, după reacțiile pe care le văd, după felul foarte atent în care ies cu declarații la presă, cred că nu se așteptau la această rezistență. Yes. Iar aici, cred că dacă ucrainienii reușesc să organizeze, și poate că au avut niște planuri, să organizeze o rezistență care să sugereze un război de partizani, eu cred că va fi un coșmar pentru Rusia. În ciuda acestui blitzkrieg, blitzkriegul de asta ai făcut, ca în câteva zile să dai lovituri masive, importante, la blitzkrieg n-ai cum să reacționezi. Franța a picat în câteva săptămâni. Franța, atenție, în fața Germaniei, lui Hitler. Deci depinde foarte mult de felul în care se vor comporta trupele ucrainiene, de capacitatea lor de a rezista în fața acestui blitzkrieg și a intra într-un joc din ăsta. Acum, e foarte complicat să mai reziști câtă vreme rușii au reușit aviația rusească cu rachete, cu diverse lovituri de artilerie, au reușit, așa zic rușii, să zdrobească PVO, însă PVO însemnând apărarea antiaeriană a ucrainienilor, și să distrugă 11 aeroporturi, mi-am notat eu aici, 3 puncte de comandă. Acum o oră a fost un comunicat al Ministerului Apărării de la Moscova. E o mare problemă, suntem în plin război psihologic. E multă propagandă aici, trebuie cu foarte multă atenție să privim aceste informații care se scriu. Ar putea NATO să facă mai mult? Ucraina pare destul de singură, de facto, dincolo de mesajele de susținere, de bătăile pe umăr. NATO, ca atare, ca alianță militară, nu poate să facă mai mult. Mă întreb și dacă Ucraina era într-o relație mai strânsă cu NATO, putea oare cu țări precum Cipru sau precum Ungaria sau precum Grecia, care sunt în zona de influență a Rusiei mai degrabă, sau vedem că fac joc cu Rusia sau Turcia, mai departe de luni, la ședința ambasadorilor, când s-a pus problema unor sancțiuni, Turcia iar s-a opus. Dar individual țările, astăzi a spus-o secretarul general Stoltenberg, pot să facă și fac. Eu sunt sigur de pildă că s-a, în ultimele luni s-a cristalizat o alianță Statele Unite, Canada, Marea Britanie, Polonia, țările baltice, care o să sprijine, nu știu cât de consistent, dar probabil destul de consistent, Ucraina. Asta este și reproșul pe care îl fac rușii și spun, ce faceți? Voi înarmați pe ucrainienii, îi antrenați împotriva noastră? Există o reacție internă, vedem, în Rusia. În mai multe orașe, inclusiv la Moscova, sunt proteste deocamdată destul de fragile și bine reprimate, dar există posibilitatea ca această reacție la ceea ce face, reacție internă la ceea ce face Putin, să se extindă și să înceapă să-i pună probleme? Nu știu, e greu, e o legislație draconică împotriva protestelor. Acum, chiar înainte să înceapă discuția noastră, mă uitam pe un post TV din Rusia, post TV cu o audiență foarte mică, pe abonament mai degrabă pentru cei care urmăresc lucrurile din Rusia din străinătate, au început arestările în piața Puștin, unde sunt câteva sute de persoane care protestează împotriva războiului. Am văzut și două, trei pancarte cu Niet Vaină, adică nu războiului, și de asemenea două, trei pancarte pe care erau doar desenate, colorate, steagurile Ucrainei și steagurile Rusiei împreună. Evident, au început arestările, sunt foarte multe mașini de dube, de poliție,
Deci nu cred că sunt mai mult de 300. La ora asta la Moscova e 7:30 seara. Lumea după ce se întoarce la serviciu ar putea să mai iasă. E un șoc pentru societatea rusească. Rușii, prietenii mei de acolo, n-au crezut până în ultimul moment că Putin va face așa ceva. Iar surpriza cea mai frumoasă vine din partea Academiei de Științe. Academicienii, nu Academia ca instituție, nu conducerea Academiei, doamne ferește, nu vă gândiți la așa ceva, ci academicieni, oameni foarte serioși, filologi, istorici, geografi, fizicieni, au semnat un protest foarte bun, foarte dur, foarte bine redactat, care este până în acest moment are vreo 210-220 de semnături. Mulți academicieni, membri corespondenței Academiei de Științe a Federației Ruse, profesori universitari, oameni, cum să spun, de mare autoritate în domeniile lor. Nu mă așteptam la un protest, pentru că, în general, oamenii de știință au fost dresați de-a lungul istoriei secolului 20 destul de bine în Uniunea Sovietică și apoi în Federația Rusă. E o surpriză foarte plăcută pentru mine asta. Și mai sunt niște lucruri care ar trebui discutate aici. Practic, a explodat bursa de la Moscova, e în genunchi, 50% a pierdut într-o zi, undeva 45-50, nu știu exact cum s-a terminat, am mărit-o, dar n-am cifra finală. Doi, s-a dus rubla, a căzut iar rubla. A căzut rubla la un moment dat, era peste 100 de euro, peste 100 de ruble un euro, și s-a închis totuși, a intervenit masiv pe piață Bancă Națională, cu 96 de euro. Ca să vă faceți o idee, că nu știți care e cursul rublei. Gândiți-vă că înainte de Crimea, înainte, acum 8 ani, înainte de această aventură militaristă a lui Putin, dolarul era 30 de ruble. Acum e 90 de ruble. Și gândiți-vă că în perioada asta pensia n-a crescut, salariile n-au crescut. Deci, practic, oamenii au pierdut, nu? Am cunoscut prieteni care au ieșit la pensie cu 1000 de dolari, să spunem. Astăzi mai au 350 ca valoare reală. Dar există șansa, că o putem numi deja șansa, să se creeze o masă critică anti-Putin care să, dacă îți ies câteva milioane, s-au spart zăgazurile. Nu o să iasă câteva milioane, atenție, acolo este o... E o legislație draconică care pedepsește orice. Cei care ies la proteste sunt niște eroi. Ei mâine, poimâine, răspămâine vor fi arestați toți. Unii pot să fie condamnați la ani de pușcărie. Sunt copii, multe erau tinere, studente, care spuneau, e întrebare, de ce ați ieșit? Am ieșit astăzi ca să nu fie rușine mâine. Atenție, oamenii riscă enorm, nu e un moment, nu e piața universității, hai să-l mai tăguim pe Dragnea, să nu, cu jandarmii să ne mai împunge. Nu, acolo e bătaie teribilă și închisoare, e legislație pentru o postare pe Facebook, tu poți să faci 4 ani de pușcărie cu executare. Bun, și atunci ce l-ar putea opri pe Putin în aceste condiții? Pe Putin, în momentul ăsta, nu știu ce l-ar putea opri. Am văzut că s-a întâlnit și cu membrii cu afaceri și cu oamenii de afaceri din Federația Rusă. Nu e foarte clar ce le-a spus, pentru că s-au prăbușit acțiunile. Ei nu mai au acces pe piața internațională să împrumute, nu mai au acces să cumpere pe piața internațională, să cumpere tehnologii. Ei s-ascundeau în spatele acestor măști anti-Covid, dar cred că era un zâmbet tare amar pentru ei. Ce o să fie? Nu știu. Erau și de comentatori care spuneau că această aventură a lui Putin nu se poate termina decât într-un singur fel, ori cu prăbușirea Ucrainei, ori cu prăbușirea Rusiei. Acum, după mine, Rusia e destul de mare ca să prăbușească și ar face prea mult zgomot dacă ar fi să se prăbușească. Dar eu cred că avem motiv să fim foarte îngrijorați, pentru că o astfel de aventură nesancționată, dar sancționată cum trebuie, numai al 17-lea rând de sancțiuni economice, nu? Îl va face pe Putin să creadă că poate să muște și dintr-un stat membru NATO. Mie mi-e foarte frică ca nu cumva în zona Mării Negre sau în zona Mării Baltice să desfășoare. Zona Mării Baltice e mult mai bine consolidată din punctul de vedere NATO. Acolo, în Polonia, să spunem, echivalentul României pe flancul sudic, ai 10.000 de soldați. În România ai, nu știu, 1.700-1.800 de soldați.
Armand Goșu, mulțumesc mult pentru prezența în Piața Victoriei. Bună seara, domnule Harry Bucur-Marcu, expert în politici de apărare. L-ați auzit mai devreme pe Armand Goșu spunând: mă tem că Putin neoprit ar putea să ajunge să muște și dintr-o țară NATO, și sigur că primul gând care ne vine, chiar și geografic, nu, este România. Cât de mare e riscul de securitate pentru România în acest moment? Nu numai teritorial. Articolul 5, cel care spune că apărarea comună NATO se activează la cererea oricărui membru care este agresat, este continuat de articolul 6, care explică ce înseamnă acest lucru, ce înseamnă agresiune, și găsim acolo că și dacă o navă sub pavilionul unei țări membri NATO este agresată în apele internaționale, nu mai vorbesc în apele teritoriale, de exemplu Marea Neagră, asta este cazus belli, adică se poate activa articolul 5, adică se poate activa întreg NATO împotriva agresorului. Sigur că da, nimic nu este automat în domeniu. Totul este trecut prin rațiune, trecut prin decizie, prin consens a tuturor celor 30 de membri ai alianței, dar se poate crea un caz din asemenea lucru. Și am văzut că există deja rapoarte prin care în Marea Neagră se află nave de luptă rusești care opresc navele comerciale să le controleze, să vadă unde merg și așa mai departe. Ceea ce este inacceptabil din punct de vedere al dreptului internațional și al dreptului mării. E bine, adică e aproape pirateria navală. E bine, dacă s-ar întâmpla cu o navă a una din cei trei membri NATO din Marea Neagră, respectiv Turcia, Bulgaria și România, ar putea oricare dintre aceste țări să invoce articolul 5 oricând. Sigur că, încă o dată, vă spun că nu e nevoie să calce un soldat rus cu piciorul pe teritoriul României pentru un asemenea caz de război cu o țară membră NATO. Și ați văzut că, de-a lungul vremii, Rusia a încercat în fel și chip să violeze spațiul aerian, sau măcar să vină până la marginea spațiului aerian să verifice capacitatea de poliție aeriană a NATO și a României. Ei bine, toate astea au durat ani de zile, timp în care nimeni, ca până azi dimineață, nu credea că Putin, fără să aibă niciun motiv, fără nicio rațiune, fără nici măcar un pretext cât de cât rezonabil, să înceapă o agresiune, respectiv să merge întregul eșafodaj de sau edificiu de securitate și cooperare și încredere în Europa. A fost o lectură deci, greșită, superficială? Ne-a vă dat seama că ca să ajungă până la un stat membru NATO, mai ales cu micuțele state baltice, mai e doar un singur pas. A fost o lectură greșită în privința lui Vladimir Putin în toată această perioadă? Îmi spuneți că nimeni nu se aștepta, sau puțină lume se aștepta. Deci, Eu nu mă compar cât de puțin cu Armand Goșu în ceea ce privește cunoașterea fenomenului rusesc și cu atât mai puțin al lui Putin. Dar în America au apărut chiar recent, acum câteva luni de zile, cărți în care se explică exact despre ce avem noi de a face cu Rusia. Deci Rusia este o oligarhie, nu este nici dictatură, ci nici democrație. Este o oligarhie în care foștii caghebiști de acum 30 de ani s-au reorientat spre afaceri, toți sunt cu peste un miliard de dolari avere personală, unii chiar multe miliarde, toți controlează diferite sectoare economice care le-au primit cum să zic, ca sarcină de serviciu de la KGB înainte de căderea Uniunii Sovietice, care Uniunea Sovietică se pare că ar fi căzut tocmai pentru că aceștia se poate să ajungă miliardari, se poate să aibă posesiuni în restul Europei. E bine, ăștia care conduc oligarhic se condiționează unul pe altul, iar Putin îi condiționează pe toți, dar nu înseamnă că el decide singur. Toată lumea era convinsă că în momentul în care acest mecanism oligarhic care este de un establishment industrial militar specific unei mari puteri nucleare, în momentul ăsta nu o să aibă libertatea Putin de capul lui să facă ceea ce a făcut azi dimineață. Și totuși că iată ieri a înscenat un fel de
zilele anterioare, un fel de consultări ca să aibă o aprobare de securitatea consiliului său, plus s-a adresat Dumei pentru o cerere de vot în Duma, toată lumea crezând că cu asta se va opri. Și să vă spun că s-a întâmplat cu Putin în alte rânduri să zgândere partea asta militară până la marginea lui, după care să se oprească. Ei, de asta nu s-a mai oprit. Ceea ce se întâmplă în lumea, sigur că da, sancțiunile nu sunt împotriva lui. Sancțiunile și cele politice și cele economice sunt împotriva celor care îl susțin acolo, îl susțin acolo. Și popular, dar mai ales această oligarhie care conduce Rusia de 30 de ani. În ceea ce aflu și eu de la alții, încă o dată, eu personal în materie, pe partea militară mă pricep mai bine și ce vrea Rusia și care sunt mecanismele lor de putere militară, dar rest nu, doar spun ce știu de la alții. Este în pericol și Republica Moldova după Ucraina? Încă o dată, este total imprevizibil. Hai să luăm partea militară ca să mă salvez, să nu ziceți că m-ați sunat degeaba, spunându-vă numai nu știu. Deci pe partea militară vă spun așa, ce forțe sunt în momentul de față angajate pe teritoriul Ucrainei sau în preajma teritoriului Ucrainei gata să fie angajate din toate cele trei mari direcții, respectiv din est, din nord și din sud de la Marea Neagră. Deci aceste forțe au o capacitate operativă limitată, deci ei nu pot să primească obiective sau misiuni mai lungi de 3 zile, să zicem, de acum înainte. Da? Plus că se vor epuiza resursele pe care le au. Deci, în asemenea condiții, sigur, nu neagă nimeni capacitatea militară tactică a acestor trupe de a învinge orice inamic care le vine în față. Dar cum bine s-a văzut din relatările de la fața locului, astăzi armata ucraineană n-a făcut front pe care să-l rupă ofensiva rusă, ca în al doilea război mondial. Și s-a dispersat în diferite locuri, au avut acțiuni punctuale, au doborât avioane, au luat prizonieri, și așa mai departe. Deci în momentul în care vor începe să ajungă cu tancurile și cu restul trupelor terestre în zone aglomerate, vă dați seama că este simplu să apară la un balcon, unul de asta ghidată, să-i dea drumul la rachete spre tank și să plece de acolo. Și în momentul ăla, tankul nu mai este. Și vorbim de zeci de mii de asemenea posibilități. Deci, într-o dată, victoria militară, nici la nivel tactic, nu este așa de sigură, chiar dacă astăzi au fost toate televiziunile și toate informațiile la maniera la care nu se vedea decât loviturile rusești pe teritoriul Ucrainei. Deci, încă o dată, avem o fereastră militară destul de scurtă. Nu știu ce obiective ar fi putut să formuleze pentru soldații pe care i-a trimis la luptă în interiorul acestei misiuni de câteva zile. Pentru că ceea ce ne-a spus nouă publicul internațional cu asta, cu demilitarizarea și cu neazificarea, astea sunt eufemisme, nu sunt obiective reale pe care să fie atinse cu mijloace militare, ofensive. Deci aici suntem într-o cu tot o umbră totală, probabil că e o ceață intenționată ca să nu știm ce intenție are Putin mai departe. Este clar că el, pe persoană fizică, aproape întreaga operație militară, în sensul că el o conduce, el a decis-o și el o va opri când va vrea. Mâine va avea loc un summit NATO de urgență. Ce vă așteptați să se decidă la acest summit NATO? În principiu, este vorba de obținerea consensului că pe articolul 4, cel privind consultările, adică țările care au îngrijorări de securitate și le pot exprima în cadrul Consiliului Nord-Atlantic la nivel de șef de state și de guverne, iar în final Consiliul va adopta o declarație care este totdeauna prin consens. În momentul în care va spune ceva, înseamnă că absolut toți cei 30 de membri
ai Alianței Nord-Atlantice, au căzut de acord cu, cu formularea respectivă și cu, după care se intră în procesul de pregătire a deciziei și de luarea deciziei de implementare a hotărârii, a declarației respective. Deci aici ne așteptăm. Conținutul este relativ simplu, de condamnare a ceea ce face Rusia în momentul de față și de exprimarea unității și de a hotărârii deja anticipată pentru cererea de articolul 5, hotărârea întregii alianțe de a-și apăra membrii care sunt cei mai expuși la o eventuală, un eventual comportament din acesta violent, ofensiv, al președintelui Putin. Mă uitam la reacțiile din România de pe Facebook. Sunt destul de mulți cei oarecum dezamăgiți de faptul că NATO nu face mai mult pentru Ucraina și că Ucraina a fost cumva lăsată singură din punct de vedere militar. Este încurajată, a primit arme, dar face față singură unei uriașe armate. Putea NATO să facă mai mult? Poate NATO să facă mai mult pentru Ucraina? Este exclus și tocmai faptul că americanii și-au luat personalul ambasadei și l-au scos efectiv din, de pe teritoriul Ucrainei, arată că intenția americanilor în primul rând și a NATO în general este să nu ofere nicio posibilitate de confruntare directă militară, nici măcar a unui singur soldat NATO cu un soldat rus. Nu mai vorbesc de echipamente și de obiective de o parte și de alta. De aceea americanii au preferat să nu fie... Știți cum e, de exemplu, în România, faptul că există chiar și numai un soldat american pe teritoriul României, în momentul în care ar lovi acest teritoriu Federația Rusă, ca și când ar ataca America. Și bineînțeles că nici ei nu vor treaba asta, am văzut că absolut în toate conflictele, chiar în variante în care nu se aveau bine unul cu altul, cum era în Siria, de exemplu, au avut grijă ca să nu ajungă în contact sau în bătaia armei unul cu celălalt, adică americanul cu rusul sau mai ales, nu mai vorbesc de NATO, acolo unde a fost NATO. De ce? Pentru că o asemenea întâmplare, chiar accidentală, de confruntare militară între un membru NATO și un soldat rus, ar putea să se escaladeze și să ajungă la confruntare nucleară. Cam asta este ideea, pentru că NATO este totuși o putere nucleară în sine. Așa da. Cum e și Rusia. Are loc o bătălie în jurul și pentru insula Șerpilor, o zonă de care sunt legate niște interese strategice ale României, chiar dacă nevalorificate în acest moment, mă refer la gaze. În ce măsură ne poate afecta o reașezare în zonă? Se vorbește despre faptul că odată cucerită insula Șerpilor, Rusia ar putea să nu mai recunoască decizia de la Haga. Dar nu, Rusia, de momentul de față, nu mai recunoaște absolut nimic din legislația internațională. Deci nu ne facem probleme că dacă că trebuie să ajungă unde ciorul militar undeva ca să nu recunoască un document de, internațional. Nu, în momentul de față, Rusia este paria de două zile, de fapt. De când a anunțat că recunoaște independența celor două provincii din estul Ucrainei, ceea ce înseamnă că din punctul de vedere al Rusiei, pot intra cu arme acolo pentru că e un stat independent, nu e ca și când ar fi agresat Ucraina. Deci în momentul acela ei au devenit, după toată legislația, o paria. Și dacă v-ați uitat alaltăieri la Consiliul de Securitate, unde președinte în exercițiu este tocmai ambasadorul rus, ați fi văzut că este unanimitate mondială în a condamna faptul că tot ce face Rusia în momentul de față este în dispreț față de legislația internațională, față de dreptul internațional, față de principiile pe care guvernează relațiile dintre state. Deci, în asemenea condiții, dacă mă întrebați despre insula Șerpilor, ea valoare militară nu are, de niciun fel. Deci are valoare economică în sensul în care de la țărmurile acestei insulițe, încolo decurg mile de ape teritoriale sau de ape de zonă comercială. Aici, asta e singura valoare pe care o are insula Șerpilor. Și în apele acelea s-ar găsi gaze și petrol. Ei, vă dați seama că dacă cugerește insula Șerpilor Rusia, va trebui să acea cugerire să o mențină tot cu forța armelor, că nu are cum altfel.
Da, adică și în condițiile astea n-ar putea nici să exploateze niciun fel, să aducă vreo instalație de asta de forare sau de exploatare a unui zăcământ pe acolo, pentru că ăla devine automat obiectiv de lovit. Da, numai că lor le-ar putea ajunge să blocheze acel obiectiv, pentru că au alte exploatări. Da, trebuie să înțelegem un pic strategic toată povestea asta. Deci, există o fereastră de oportunitate pe care o exploatează Putin în momentul de față. Și este o fereastră cu mai multe panouri. Un panou este cel strategic. În momentul, începând de anul trecut, din ianuarie, de când a luat în primire administrația americană actualul președinte Biden, s-a trecut accelerat la crearea condițiilor pentru renunțarea la hidrocarburi ca principal combustibil pentru energia planetei. Ceea ce a însemnat aducerea prețului hidrocarburilor la un nivel atât de ridicat încât să justifice prețul celorlalte tipuri de energie mai neconvenționale sau oricum care nu țin de hidrocarburi. Deci au făcut intenționat această mărire a prețurilor, au făcut intenționat oprirea unor exploatări în Statele Unite care devenise sub Trump independentă din punct de vedere energetic. Și toate astea, avantajele fiind cele care vi le spuneam, că intenția este ca să se renunțe la energia hidrocarburilor înainte de ultimul strop de petrol să fie exploatat din sol. În același timp, mărirea aceasta exponențială a prețului petrolului a finanțat actuala campanie militară a Rusiei. Și continuă să o finanțeze. Noi am plătit de la 40-40 de dolari barilul la 100 de dolari barilul. Noi am plătit prin diferența asta am finanțat expediția rușilor în Ucraina. Vă rog. Ca să încheiem. Da, deci eu ce vreau să spun că este o fereastră de oportunitate care nu va sta deschisă permanent. A fost acum unul din măsurile economice pe care le pot lua în contrapartidă, mai ales Statele Unite, dar și Uniunea Europeană, este să se revină la hidrocarburile ieftine, care se află în depozite, de exemplu, în depozitele strategice, unde a fost cumpărate cu 10-15 dolari barilul, poate chiar mai ieftine, și se află în depozitele strategice și care pot să fie scoate și exploatate câteva luni de zile până când să rezolvă această problemă. Dar de asta spun, fereastra, deci nu este sub nicio formă, nu-și poate face bugetul pe anul viitor Putin pe prețurile astea ale petrolului. Plus că îi se închid piețele, plus că dacă nu mai are acces la schimburile financiare interbancare, doar nu să vină, primul rând, ce monedă ori să-i plătească cineva ce vin de Rusia, dacă nu mai are acces la dolari. Și în al doilea rând, nu o să vină chinezul cu geanta de bani, pentru că nu mai poate să facă transfer prin bancă, nu o să vină cu geanta de bani să-i dea lui Putin pentru ce gaz și ce petrol îi dă chinezului. Deci sunt probleme care se vor acutiza pe scurtă vreme. Ceea ce vedem acum este o chestie de câteva zile numai. Am înțeles, vă mulțumesc mult, domnule Hari Bucur-Marcu, pentru prezența în Piața Victoriei Europa FM. Dragi prieteni, Piața Victoriei se încheie aici. Rămâneți cu știrile Europa FM și apoi în Clubul de Seară. Piața Victoriei cu Ioana N. Dogioiu la Europa FM.